O să fie o revoluție, poate? O să fie un grup de oameni care zic, uite, absolut toată lumea doarme în picioare. Oh my God, o să facem, ok, ca să-ți ia banul de investiții, să te facă frumos. Schimbări majore care se întâmplă toată o lumea. grămadă de chestii se întâmplă plănuită, nu din cauza de noroc, este plănuit, să distragă anumite clase sociale pentru schimbările care se fac. Și schimbările care se fac întotdeauna, gândește-te la bani, ok? Să supraviețuiești în România, o să trebuiască să ai. Asta e pentru taxe. Ia priviți ce frumusețe, un alt hotel. Prieteni, l-am găsit pe Dracula. Nu promovăm, dar am câștigat. O secundă am plecat. A contat faptul că nu sunteți american, au fost piedici puse. Cât de real pare Yes, totul. it is. Look at that. Hello! Ce o să se întâmple cu toată lumea care o să-și piardă joburile din cauza inteligenței artificiale? Pentru cei care se gândesc să imigreze cu viza de muncă sau... Prieteni, haideți să vă arăt camera noastră din Las Vegas. Avem un hotel extraordinar. Cam așa arată. Foarte mare. Uitați să vedeți și priveliștea. Piesa de rezistență. Fără doar și poate este cea mai frumoasă cameră de hotel în care ne-am cazat până acum în toți acești ani. Uiți cum se vede. Nu vreau să exagerez, dar cred că mai bine de atât în Las Vegas nu se poate. Un pat mare, super confortabil, nu are rost să mai discutăm despre curățenie. Bellagio, fântânile, o să le vedeți ceva mai târziu. O să coborâm, o să mâncăm. Aici avem baia, foarte mare, cât o cameră. În partea aceasta, un mic spațiu de depozitare, safe. Avem și bar, apă. Ia priviți! Bine ați venit în Vegas! O să facem un duș, ne schimbăm și coborâm, ieșim la explorat. Haideți că s-a înserat. Unde am ajuns de data asta? Am ajuns la Wynn Resort and Casino in the heart of Las Vegas. În inima orașului. Las Vegas Boulevard, inima orașului. Și imediat când o să intri aici, o să ai un miros de ăsta, așa ceva extraordinar de parfum, că îl dau până aerele condiționate ca să-ți fac o impresie. Ăștia sunt artiști care decorează holurile, sunt foarte frumoase. Toată lumea vine să-și facă poză când se căsătoresc. Nu știu cum să numesc, pentru că până acum a fost lux, aici parcă e... Și mai lux. Da. Toți ce vezi aici sunt adevărați, nu Natural. sunt natural. Totul natural. Tot florile, tot ce vezi aici este natural. E o echipă de vreo 40 de grădinari care fac amenajările astea fiecare zi. Vreau să te duc într-o zonă acum imediat pe dreapta care este excepțională. Sunt candelabre și chestii făcute numai de Wynn, deci el a design cu echipa lui asta, o grămadă lume își fac case în America și vin și iau inspirație de la lampioanele astea. Și când stai afară la restaurantul ăsta, se numește Parasol, ai un spectacol de apă în spate acolo. Cascada acolo, da. Uite ce frumos se vede totul așa, ce enigmatic și ce frumos. Forma un bar central și grădina continuă, iar lângă grădină, aici, o să vezi călușarii, copiii sunt înnebuniți. Când vine iarna, tot ce vezi aici sunt numai pom de iarnă, ninge, sunt toate chestii de Crăciun, ca în povești. Câtă frumusețe. Totul natural, cam poveste. Este foarte frumos. Și nu exagerez. Toate astea sunt suflate în 24 de carate. Toate sunt făcute comandă specială, nu există altele în altă parte în lume. Ăștia sunt artiști autentici care au venit și au făcut asta pentru milioane și milioane de dolari. Să nu aibă nimeni o replică sau ceva, să fie totul original. Spre deosebire de partea cealaltă, aici sunt mai puține persoane din câte văd. Pentru că aici prețurile sunt... Pe măsură. Îți dă un pic de atac de inimă dacă nu știi ce se întâmplă. Palpitații, da. Sunt diamante aici de 100 de milioane. Au ceasuri făcute de Breitling speciale sau de Rolex care sunt 6 milioane, ok? Acum înțeleg de ce sunt mai puține Și persoane. de ce aduc așa scumpe aici? Pentru că toți
oligarhii care vin din toată lumea, Da. inclusiv ruși, vin și își cumpără aici 2, 5, 6, 7, 10 milioane și își văd de treaba lor. Îți dă certificat și ei vin aici și joacă poker, turnamente, joacă baccarat, joacă slot machines, adică Am înțeles. păcănele, da, păcănele de la, poți să joci de la $1.05 până la, poți să joci $5.000 mâna, la $20.000 mâna la o tragere. Ai fan aici la toate nivelele economice. Nu trebuie să fii rupt și să te gândești, n-am să găsesc nimic, ai ceva de făcut, ok? Nu o să poți să te joci la baccarat unde sunt 40.000, 50.000 intrarea, dar te duci și joci la 5 cenți, la 10 cenți, ne băgăm mâna în buzunar, ne uităm în stânga-dreapta să nu fim urmăriți de nimeni. So let's win some money. Real money. În America se spune let's win some fucking money. Repet, pentru a mia oară, nu promovăm și nu încurajăm jocurile de noroc. Și că toată lumea spune să jucați responsabil, eu nu promovez astfel de lucruri. Dar nu ai cum să ajungi în Las Vegas, nu ai cum să vii într-un astfel de loc și să nu discuți despre Nu lucrurile care se promovăm, dar am întâmplă cu câștigat. adevărat. Am plecat o secundă, am plecat. Ce s-a întâmplat aici? Ok. Oh, come on, s-a stins lumânarea. Dacă să ne bucurăm că am câștigat ceva, a murit. Mașina a fost foarte supărată, cred că asta mașină fabricată în București, în România undeva, unde joacă ăștia păcănele și când am vrut să fac și eu, să filmez și tu chestia că am câștigat câteva sute de dolari, s-a supărat mașina pe noi, a zis că nu avem voie să filmăm și s-a stins singură. Parcă zici că e în București, parcă s-a construită de cineva în București. Este foarte interesant, nu știu cum am dat în toată cazinoul ăsta, peste o mașină românească care nu vrea să fie filmată. E cel mai scump loc din Las Vegas și aici se câștigă. Ce să ne putem face de ce chestii? Thank you, sir. I appreciate it. Yes. Bravo, Andrei. A venit domnul să vadă ce s-a întâmplat. Se întâmplă, prezentăm tot ce se întâmplă în Vegas, cu bune cu rele. Asta, mașina a făcut eroare fatală. Like, what the hell? Did that intentionally so I don't win big? Prieteni, l-am găsit pe Dracula, chiar aici în Las Vegas. Ne oferă $250.000. Aici arată diferit. Aici suntem la high limit, vin toată lumea cu bani grei. Aici se joacă de la $30 mâna la $2.000-3.000 mâna. Sunt mașini de $100 acolo. Sunt mașini care poți să joci $20 de 9 ori. Dacă câștigi, câștigi. Dacă nu, pleci acasă și dormi în cort. Uite, sunt mașini de $500 acolo și de $1.000 mâna. 500 și 1000, 500? $1.000, dar nu numai $1.000, sunt două mâini de $1.000. Deci dacă vrei să joci cea mai mare denominare care îți dă ție cea mai mare șansă să câștigi, pui două credituri, deci 1.000 de 2 ori, $2.000 mâna. Ăștia sunt 5.000, maxim credit de 2, ăsta e unul, cineva a jucat o mână, dacă se vede aici, deci cineva a avut bani să pună un credit de 5.000, dar ăsta și ăsta și joacă pe 2. Sunt o grămadă de mașini ca nivelul ăsta. Astea poți să-ți selectezi ce vrei tu, $25 de 2 ori, 50, 100, 500. Fiecare cu ce-l doare și cu ce are, poate să facă chestiile astea. Câteodată se întâmplă de câștigi, dacă ți se face rău, poți dai telefon. Să cere ajutor. Să ceri ajutor, să-ți aducă oxigen. Unde am ajuns? La New York, Hotel and Casino. We're gonna go to Hershey's Chocolate World, cel mai mare store de ciocolată. Avem Statuia Libertății. E din ciocolată pe bune sau? E pe bune. E construită din ciocolată și astea se întâmplă foarte mult pentru fetițe și pe ăsta poți să-l bagi în telefonul tău celular. Pui telefon și vorbești la telefon. Ok, interesant. Hello ladies, how you doing? Hey, how are you? I'll be present chile, pepperoni, lemon zest, cilantro, olive oil. Yes, good food. Yes, sir. Caviar, charcoal. Yes. That's our shave onions and lemon. You want champagne? Mimosa for her, please. Just for me? Yes.
Yeah, give her a little bit. Okay. Give her a dab, a You know little what? bit I'll do snorkel. it with her. Mulțumim pentru tot. Thank you for Cheers, guys. everything. Cu multă plăcere. Thank you for everything. Să fie mai rău așa să fie ca... Așa e. Thank you so much, sir. Have a good day. Priviți și fel plouă. Plouă cu spume, este monsun, uite-te cât plouă acolo. O vreme neașteptată pentru Vegas, aș putea spune. Este, Da? absolutely. Ia priviți ce frumusețe, un alt hotel. Peste tot la bar avem aceste mașinuțe unde oamenii se joacă, nu doar consumă. It's called the Gallery Bar. You can have all those models, all the Venuses of the Caesars. O altă fântână There's the acolo Venus în in mijloc. Milo. Yeah. Am văzut o grămadă de țări. Nothing is like Vegas. Nimic nu se compară cu Vegas. Are, man, look how it looks, man. Aceasta a fost și prima mea impresie și este în continuare, adică nu am văzut și nu cred că o să văd nicăieri în lume un loc care să fie asemănător cu Vegas. E plin de oameni și încă nu este nici vineri sau sâmbătă. Da, suntem în Este în mijlocul săptămânii. săptămânii și aici n-ai loc să stai la mașini. Peste Și toată tot. lumea, Vegas, da, Vegas. Yeah, absolut. Milioane de oameni vin în fiecare an aici. Ăștia Doar care zic, pentru a se distra. ce mă, Vegas, Vegas. Dacă zici asta înseamnă că you're just a loser because you have no idea what you're talking about. You can have fun în Vegas la toate nivelurile de income. Show-uri pentru copii, te duci, tragi cu gloanțe, împuși cu mitraliere, te duci pe tancuri, te duci pe avioane, pe elicoptere, te duci scuba diving, înveți noți cu delfinii, te duci la concerte, mănânci ce vrea tu. Gordon Ramsay și toată lumea care, toți japonezii de 5 star, we have Michelin star 4, 5 here. Și se poate și cu un buget redus, dacă vine să credeți, Absolutely. pentru că mai ales în cursul săptămânii de Sunt lucru. mașini care joci un cent. Asta e Gordon Ramsay, restaurantul lui. Partea asta e foarte faimoasă în America și în lume. Toate superstarurile care au fost ca Mariah Carey, Celine Dion, Barbara Streisand, toți vin aici și își iau concert și își iau rezidență, se numește. Dacă ai rezidență în Vegas, aici, la Coliseum, ești cineva în lume. Nu oricine poate să vină să zică, hei, and this is intrarea la Coliseum. Eu am văzut-o pe Celine Dion de 3 ori aici, așa de mică e și așa e și are o voce, ține microfonul așa. N-am văzut așa ceva decât mama a făcut. Alt subiect care vreau să acoper pentru cei care se gândesc să imigreze cu viza de muncă sau te îndrăgostești de o fată americană, you want to move here, that's okay too. You're a globalist, you're a globalist. So este nowadays, greu să vii aici? E greu să vii aici pentru că majoritatea țărilor din lume nu mai sunt opresie din cauza de religie, nu mai este opresie din cauza economică, comunismul nu prea mai e decât în China și China nu o să se schimbe, Rusia nu o să se schimbe. Poți să vii aici să lucrezi cu 12 ani dacă vrei, nu trebuie să fii cetățean. Și o altă treabă care am vrut să acoper cu America, okay, there's some major changes that are happening worldwide. Okay. Schimbări majore. And, care se întâmplă toată o lumea. grămadă de chestii se întâmplă plănuită, nu din cauza de noroc, este plănuit să distragă anumite clase sociale pentru schimbările care se fac. Și schimbările care se fac întotdeauna, gândește-te la bani, ok? Deci, cine face profit, ok? Și cine ia profitul, cine plătește și cine primește. Asta este șmecheria. Totul se învârte în jurul banilor. Am depășit the point of no return. Toată civilizația în global au depășit mijlocul. Suntem în partea asta la altă, where toate corporațiile care au fost făcute să maximize profit, da? Maxima the profit, right? That's why ești corporație, nu ești individual. That's why you have a corporation, not a DBA, doing business as, okay? Faci asta pentru profit. Și când ajungi să dai cu taste-ul, începi să miroși și să guști mai puține benefituri, mai multe profit, no responsabilitate pentru niciun fel de beneficii, de pensii, chestii medicale. One of a sudden you're like, well, I don't want to pay you $20 an hour. I can go in China and E mult mai ieftin. mă duc, and I can do this for 15 cents an hour. And one of a sudden the whole world changed. Toată lumea s-a schimbat. Okay? Și trebuie să fii foarte atent. Și the biggest schimbare care se întâmplă acum
absolut toată lumea doarme în picioare, este artificial intelligence. Because I do money business, I know, and I have contacts, and I work with people that look at this as a way of making money, surviving or not surviving. Toată lumea care o vezi care are slujbe o să fie peril. Toți care pe taxiuri, pe tiruri, pe trenuri, toate o să fie Paralizate. O să fie numai... Au făcut acum de 5G, care sunt pun o grămadă de microwave out there, but are foarte strong. You can control with the 5G tehnologia, mașinile pun pereți și poate să pună o rezistență împotriva radiațiilor solare. De-aia ne-am mutat de la 4, 3G to 5G. Not pentru că o să fii tu foarte healthy, o să te coste, dacă ești prea aproape de tower, este o problemă, dar ca să poată să aibă semnalul puternic enough să poată să controleze. Să treacă prin clădire, prin... Urmă, ai toate șmecheriile care s-au făcut în office. Deci eu pot să închiriez ChatGPT se numește. Da. Tot sistemul meu de dispatcher pentru toate convorbirile care vin, în momentul tu când suni cu celularul tău și vorbești cu un accent de texan, în momentul ăla GPT-ul îți răspunde cu o sexy voice from Texas. Care voce o să se audă exact cum îți aduci tu aminte că vorbea mama ta cu tine. Do you understand that? La ce nivel, da, exact. In a fraction of a second. Somebody from Alaska, somebody talking to Dolly Parton accent, okay? You know, immediately the answer will be there. If you're a female, it's going to be a male. If it's a male, it's going to be a female. If you talk with a gay accent, it's going to be a gay girl, a man, talking to you fraction of a second. It will cost me probably about $1,500 a month. Și toți care lucrează ca secretar pentru mine, 4-5 persoane, will be gone. I don't need to have pentru că nu mai ai nevoie. Nu am nevoie, că îmi pune hold and I get a text, you want to pick up the call, press here. Dacă nu vrei să vorbești cu cineva, pune-l acolo. Și să-și facă treaba mult mai repede. Please leave a message, we're very busy, sorry, la. Bun. Au venit ăștia la mine, vrei? Că vin la nivelul, yeah, okay, let me see. I'm going to do that because I want to have that impact. Când tu mă suni pe mine să vorbești ca și cum ai fi din zona Focșani în România. I'm serious, this is no joke, man. I know. I studied that in... Problema e că dacă nu ții pas cu aceste schimbări, rămâi în urmă și o să fii din nou frustrat și... Când am fost în Lausanne, am fost invitat să vorbesc the top producers in Lausanne. It was Apollo Group, it was Swiss Bank, it was RBC, there was a bunch of big time money makers and brokers. And I went, and one of the presentation we had was AI. AI advertisements, AI search and research, AI investing machines, everything AI. And so if you vrei să supraviețuiești în România, o să trebuiască să ai AI. Pentru voi care încercați business-uri, nu la mine care sunt aproape la sfârșitul carierei, dar pentru voi care începeți la 25-30 de ani, fără AI, eu să fii nothing. Exact. It's not about cât de reliable este informația ta ca să faci bani, este cât de viteză de transmisie are informația ta. Dacă eu am viteza, dacă transmit 5 milisecunde mai bine ca tine, eu am bătut Wall Street și am făcut money no matter what. Even if I don't sell anything. I know that zici că e nebuneală, but it is the truth. Ce o să se întâmple cu toată lumea care o să-și piardă joburile din cauza inteligenței artificiale? Câțiva ani în urmă au fost câteva grupuri care au vrut să introducă, and I think it was un fel de tamponare, hai să vedem, de probare, să vedem ce reacție are. Și l-au băgat pe unul care a fost democrat și l-au adus să vorbească de income universal. Okay. Și asta a fost 8-10 ani în urmă. A fost un băiat care este oriental de origine, dar născut în America, foarte deștept, democrat, dar toată lumea nu prea a primit vestea foarte bună, la cam universal income. Toată lumea a crezut că e ceva the dream works, bullshit, okay? It's not bullshit. Now, if you look back to what happened and what he was saying, l-ai auzit când a fost la the big conference in Saudi Arabia,
Elon Musk a spus the same thing, right? That's 10 years, transpunem 10 ani acum, când au zis, hai, puteți să dați un pic mai multe aplaude pentru Elon, okay? Because part of the GPT stuff, he handles a lot of satellites. They're going to control all this wireless cars and all that. And l-au întrebat, hey, what do you think is going to happen? Ce o să întâmple când toată lumea o să fie varză, nu o să mai avem nimic, imediat o să întâmple. Și a zis ce o să fie income universal, dar nu așa să just supraviețuiești, o să fie really good income universal. I don't know to tell you porția care o să fie, dar definitely o să fie, ok? Și este mai rapid acum ascensiunea și decât a fost povești 10 ani în urmă. Pentru că toată lumea plătește bani, Nvidia face super chip, China is right behind, everybody, Microsoft, Meta, they're all doing research on that. And it's trendy, okay? It's technology, so some of it is hype. Oh my God, o să facem, ok, ca să-ți ia banul de investiții, să te facă frumos, o să fie o grămadă de companii care o să încerce să-ți ia banul și o să cazi cu de banii, că nu o să fie successful. Care are cea mai tare chip și cea mai tare metodă de delivery pentru consumatori și pentru business-uri, whatever, ăștia o să fie cei care o să fie the controllers, controlling the world. So AI, it's a real thing. It's a big problem. Democrats, Republicans, that's not a big problem. It's part of the system of being American, and it's okay to be that. Yeah, but the real problem is artificial intelligence, lumea care o să fie displaced, lumea care o să-și piardă joburile, lumea care nu se poate să scoale dimineața, luni la 6, să ia un shower, să fie feel good about himself, că se duce și face muncă ca să suporte familia lui, să fie the diferența între un loser and a winner, ok? Aia o să fie, nu știu cum o să se motivez, că psihologic o femeie sau un bărbat care o să fie o să fie în față cu acest change. Wait a second, I don't gonna, mă scol dimineața, nu știu ce să fac. O să fie o problemă. Cum o să fie lumea care o să fie displaced, pus afară, o să te simți că ești lăsat afară din joc, o să-ți pierzi capacitatea mentală, psihologică, o să începi să faci prostii, prostiile astea o să fie unicate, unul here, unul there, o să fie mai mult scale, o să fie o revoluție, poate, o să fie un grup de oameni care zic, wait a second, ce se întâmplă aici? Eu mă scol dimineața, n-am nimic ce face. Pentru că sunt foarte puțini cei care o să-și găsească o motivație cu adevărat să meargă mai departe. Pot să spun în paralel cu tot ce se întâmplă în societatea americană că no matter what, the political power, they don't understand without having good law enforcement. You cannot implement anything. It's chaos. Ce s-a întâmplat în toate țările astea? Mexico, South America, Russia, Romania, Eastern Bloc, okay? Poland, Czechoslovakia, Hungary, Bulgaria, all of them, mita, okay, so the system collapsed, boom, okay? You had to have a skeleton. Without a strong skeleton, you don't have a body. And asta o să întâmplă. Poliția este necesară să enforce the law. Without the law, what do you have? Wild West? That didn't work out well when we were in the Wild West in this country. So all this that's happening, it's for me it's exciting because I see how the money moves. I see where people want to invest. I see people trying to catch up. They run. Alergă, fuga, să pun și eu aici la Nvidia un pic de bani. Fuga, să mă duc să fac de satellites for Elon Musk. Toate mișcările astea care se duc, care au făcut și s-au studiat normal și au luat timpul și au investit, să cost că au acum rewards, care încearcă să ajungă acum în ultimul moment, o să-și piardă toți banii, că nu mai e niciun ban de făcut, deja e prea târziu. Okay? And so all those changes, man. It's life. And that's part of being the life in the real, right here in your face. Realitatea, you adapt, trebuie să studiezi, trebuie să înveți, trebuie să știi cum să shift, te duck, de this. All this fun is fun, but you need to know your place. And you need to fight for it. Trebuie să înveți în fiecare zi să te Stabilitatea nu adaptezi. vine for free. Stabilitatea vine cu o grămadă de gândire,
studiu, ok? Nu stai în Instagram, în Facebook, în TikTok all day long, îți iei informații de care nu se întâmplă nimic cu ele. Pe care nu poți să le aplici în viața reală. N-ai ce să aplici acolo. Acolo este ceva de nu mie să cred. Dacă ele au fost așa de successful, I would be out of business. Că sunt acum engines. Oh, dăm banii aici că îți fac eu investițiile. 6 luni mai târziu nu mai e un ban, s-a terminat. Nu poți să duci după ele pentru că sunt într-o server, cloud, they turn and it's from Belarus or it's from Bahamas. How are you going to get your money? From who? From a computer? It's everywhere like that, man. It's crazy shit. And people are like, oh, greed. So greed is good, but it's not the only thing. The only thing that matters, it's loyalty. Deci singurul lucru care contează în business, no matter ce țară ești, de unde ești, cu ce contact faci, trebuie să fii loial și trebuie să fii cinstit. Exact, asta Greed, e ceea ce contează. dacă faci orice faci în lumea ta, în viața ta și faci pentru ca să faci extra bani, numai la asta te gândești și scoți umanitatea din picture, I got in trouble, ești un criminal, o să fii pus la marginea societății, nobody, nimeni nu o să vrea să facă business cu tine, nimeni nu o să vrea să facă business cu tine. Aici avem viitorul, dacă tot am vorbit de It's viitor called și the de... Gentle Monster. Gentle Monster, AI, am vorbit de AI, de artificial intelligence, here we are. Look at her. She's moving her eyes. This is how it's gonna be. Cât de real pare Yes, totul. it is. Look at that. Hello! Hello! How you doing? I love you. I love you. No, I didn't. But hey, what can I do? Ăștia sunt ochelari care ți iei și îți traduce și îți spune unde ești, îți citește advertisement-urile și ți le dă la retina aici. Tot ce vezi aici sunt about this. So Zuckerberg a făcut astea care pot să traducă imediat în real, auzi vocea ta în chineză, îmi spune în ureche în engleză, Ray-Ban face asta în Meta. Aici avem și o gondolă originală din secolul al XIV-lea. Gata, mergem mai departe. Toate drumurile duc prin casino. Bineînțeles. Nu se poate Nu altfel. există altceva. Uite cum stă lumea coadă să-și ia puncte pentru mâncare. Dacă vii aici, îți dă discount la room, plătești mai puțin. Că dacă ești începător și de-abia ai venit, îți dă 50% off și $100 să încerci la ce mașini au ei promoționale. Cam așa se atrag începătorii. Yes, este typical Vegas. Asta este, aici înveți business. Aici se învață good business. Dai $2, iei 5 înapoi. Dai $100, iei 1000 înapoi. Ei știu să facă treaba asta foarte bine și să-ți vândă dreams, visul, că perfect. Dacă vrei un elefant din India, te duci și întrebi, că să am un elefant din India, la ce nivel de jucat ești, îți aduce elefantul din India, nu se pune problema. Deci este crazy, dar așa e. Practic totul este posibil aici. Asta e de high limits, aici unde lucrezi numai cu 200 la mână, $300 și $1000 mâna. Sunt mașini care le joci și când lovește frumos, când nu lovește, când duc casa, te duci și trăiești într-un curt și de obicei la sfârșitul weekendului de holiday, atunci te duci și joci puternic. Pentru acum, hai să încercăm și noi una, să vedem ce putem face aici. So, aici o să bagi $100. Îți pui cardul de jucat ca să ții puncte, să-ți dea mâncare, stat pe free. Poți să joci de o nominație de 5, de 10, de 25, ori de $50 mâna. Dacă îți vin pinboard-urile astea pe linie așa, deci îți dă wild-urile. Și ce poate să-ți dea în between dacă se aliniază în liniile astea toate. De obicei o mașină ca asta ți ia vreo 3, 4, $500 dacă poate să se alinieze, că zic, e $50 mâna. There we go, aici. So now we got the wild. Okay? So now you have 5 shots. Here, hit it. Cosmin, aici. Touch. Here you go. You're gonna see mingea. Dacă se duc la astea mari, not bad, 2000, $200. Go ahead, next one. Ar fi bine, da.
$250. Deci în 2 mâini am luat 400 jumate. Nice! Thank you! Thank you, Double Gold! Oh, La mulți ani! Acum avem Revelion, gata, mergem de Revelion. Jackpot! Woohoo! Welcome to Vegas! Come on, boy! v-am zis, Get here. nu promovăm Get asta, here. joacă responsabil. Că să auzi să crezi că Vegas, uite Vegas. So, asta e pentru taxe. Tot ce este pentru 1200 mai mult, plătești taxe, îți dă o poliță, te duce și îți spune chestia asta pe numărul tău social ca să poți să plătești taxe aprilie 15 la anul. Am înțeles. Și îți dă un tichet. Thank you. 1, 2, 3. Oh, it feels heavy. Wait a second. Oh, it goes down. 8, 9, Oh 10, my God. 11, 12, 13, 14, 20, 25. Thank you, sir. This is for you. Y'all reset up. Have a nice you one. very much. I'll Okay. see you guys Yes. soon, huh? Yes. Thank you. And we're not promoting gambling, but we love it. A contat faptul că nu sunteți american, adică au fost piedici puse. Au fost piedici puse pentru că există un fel de sentiment de a aparține unui punct, a unui loc, a unui fel de gândire, a unui fel de a făcut bani, de a făcut afaceri și când vii tu de afară înăuntru, normal că toată lumea se uită la tine, cine e ăsta, de unde e, are accent, nu are accent, ce se întâmplă cu el, dacă avem încredere, nu avem, astea sunt chestii care se întâmplă peste tot și care este parte de filtru care îți spune viața să răzbați prin ca să devii mai eficient, să devii mai deștept, să devii mult mai, cum să spun eu, să poți să te transformi ca apa, right? Cum zice Bruce Lee, be water, my friend. Să fii ca apa, adică să fii maleabil, să fii și să înveți întotdeauna să te motivezi de chestiile pozitive, da? Exact. Și am avut și eu probleme, adică de multe ori nu aparțin unui grup, nu aparțin într-o chestie de confort. Ăsta e un grup de confort și tu vii de afară înăuntru și să strică niște balanțe până îți faci locul tău, dar sunt convins acum, după ce am trăit 10 de ani aici, că America este cea mai tare țară din lume pentru oportunitățile care ți le dea ca un alien, ca un străin să vii încoace să-ți faci o viață. Adică am living proof that it's Că possible. se poate. Este possible, nu vreau, adică fără aroganță, fără chestii de pompoase, că vorba aceea, românii sunt pompoși tot timpul, dar dacă muncești greu, dacă ești loial, dacă îți vezi de treaba ta, te duci și invenți, lumea te ajută. Lumea care este bună intenționată, în toate țările sunt oameni buni și oameni răi și oameni parșivi și oameni care vai de mama lor și-ți împart cu tine o bucățică de pâine. Ăștia sunt oamenii care eu mi-am adus aminte de ei și am avut grijă de ei după ce am ajuns la nivelul la care am ajuns. Okay? Deci zeci de mii de clients și am cunoscut tot felul de oameni din toată lumea asta, din toate țările. De toate nivelurile Nici o sociale. problemă. Da. Când ajungi să ai educația și când ajungi să ai cunoștință de profesiunea care vrei să o faci, nu se mai vede coloare, nu se mai vede de unde vii, ce ai făcut, se vede cineva care are nevoie de știință și tu poți să-i dai știința lui într-un moment crucial și poți să-i rezolvi niște probleme financiare, niște probleme care fiecare familie, fiecare om de clasa mijlocie și cei mai sus, că am avut noroc să lucrez cu staruri, cu politicieni, cu lawmen, polițiști, Avocați, da. o grămadă, adică mii și mii de oameni care eu am colectat, pentru că trebuie să fii cinstit, pentru că trebuie să fii loial de nou și trebuie să știi your craft. You need to know your craft. Nu poți să fake, nu poți să tai colțuri, trebuie să te duci Da, și nu poți să te prefaci. de la jos la sus și, într-adevăr, dacă poți să faci și treaba asta din dragoste, ai o dedicare pentru că pui ție pasiune în ceea ce pasiune faci. și ai chestiile tale electronice în cap sunt sârmele alea sunt conectate pentru ce ți-ar place ție să faci și stai cu această chestie, sacrificii și să ajungi la departe. Adică nu poți să ai timp în viață să încerci 2 ani asta, 5 ani asta,
4 ani asta, sau să încerc 3-4 cariere în același timp, asta nu se face. Cea mai mare greșeală care oamenii o fac este treaba asta, iar cea mai mare greșeală când ajungi să fii de succes, crezi că dacă ai avut succes la branchul ăsta de business, poți să faci, dacă te gândești cum să ajungi la punctul A, la punctul B foarte eficient. Asta așa o să se întâmple pentru că tu te gândești la ea și pentru că tu ai fost de succes, acum așa o să se întâmple. Toată lumea care eu am cunoscut-o, care sunt în poziții mari, fac cea mai mare greșeală, este greșeala de wishful thinking. Wishful thinking mean, cred că o să ajung A, B în 5 minute și pornesc și fac accident pentru că nu sunt pregătit pentru această tranziție. Astea sunt oamenii care sunt egotiști și care fac bani și își pierd controlul și balanța de unde au pornit, de unde au venit. Nimeni nu se naște în clasa mijlocie cu bani grămadă. Sunt oameni care au trusturi, sunt oameni care au inheritance, oameni care primesc moșteniri valoroase și asta, dar majoritatea oamenilor middle class se duc la școală, învață, își plătesc bilurile zi cu zi și studiază. Dacă nu inventezi ceva în lumea asta, măcar poți să iei ceva care a fost inventat de altcineva și îl perfecționezi, îl faci mai bine. Și atunci o să ai o viață foarte bună. Asta este în regulă. Loyalty, hard work, study. Take care of your family, take care of your friends, take care of your country, take care of your God. Simple rules. Ultima seară în paradis. Mai bine. Când aveți nevoie de ghiduri, îmi dai telefon și ajut pe oamenii ăștia care vin să vadă Vegas. Suntem aici la waterfront, așa se zice. And that's what Vegas is. It's an international place of fun. Exact. Fun. Beautiful.